China? În China a fost cel mai greu. În China, sigur, fus orar, alte obiceiuri, mâncarea, o limbă imposibilă. Mâncarea era. Nu, limba imposibilă, aveam translator. Aveam chiar unul de limbă portugheză. Așa? Pentru că știți foarte bine, iau o colonie acolo, portughezii au avut o colonie și vorbesc încă portugheză. Mi-a fost ușor cu limba atât timp cât aveam translator. Translator. În rest, nu, mi-a fost foarte greu. Dar cel mai greu, din punct de vedere al alimentației. La ei lucrurile erau ori foarte dulci, ori foarte picante și nu aveau mijloc. Și mi-a fost primele două săptămâni exagerat de greu, chiar am slăbit foarte mult, mi-aduc aminte, în jur de 3,5 kg, 4 kg în două săptămâni. Bun, dar ce mâncai? Aveau și mâncare europeană pentru voi special? Sau? Când am ajuns la bază, da, aveam, pentru că eram 5 străini, ne făceam fiecare zi, era același meniu. Paste, salată, o carne de pui la grătar și încă un desert, atât. Astea erau zilnic. De asta câini, șoareci, nu? Nu, dar noi mai ne duceam ca străini, eram curioși să vedem ce mănâncă chinezii. Și mi-aduc aminte că într-o zi era o oală mare de ciorbă și ne-am uitat de curiozitate să vedem cu ce e. Și am văzut o broască testoasă ieșind așa mâncarea aceea și ne-am speriat cu toții. A fost foarte amuzant. Eu am văzut o caracatiță care încă nu era moartă și o fierbeau și tot ridica. Asta vorbesc la bază, capacul. La bază. Așa am fost pe strada lor în oraș, știți foarte bine că există în fiecare oraș o stradă unde mănâncă aceste ciudățenii, pui, șerpi, broască testoasă, broască de baltă și așa mai departe. Și sunt vii. Da. Acolo, bun, așa ca experiență de viață, interesant. Da, foarte interesant. Am învățat altă cultură, am văzut cum e să trăiești acolo printre ei. Sunt total diferiți de noi, asta e clar. Da, lumea venea la meci? Acum văd că e pugoi, nu prea, da? Nu prea venea la meci, doar când s-a prezentat echipa, mi-aduc aminte că a fost un meci amical și într-adevăr au fost vreo 50.000 atunci la acel meci. Apoi erau în jur de 25-30.000 de spectatori. Pentru că la ei majoritatea stadioanelor sunt stadioane olimpice. Ei au jocurile olimpice ale Chinei și se alege cât un oraș la fiecare 2 ani și se construiește bază de la zero. Cu stadion, cu bazin olimpic și așa mai departe. Se construiește o bază olimpică de la zero. Bine, și acum la nivelul Chinei 20-30 de mii de spectatori e nimica toată. Da, erau... Care stau în trei blocuri acolo.